Oare ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat cu noi? Spune-mi de ce n-ai ascultat cât am jucat în doi. În spate m-ai lăsat, dar nu o să rămân. De acum sunt liber, dar tot îmi pare rău că o spun. Că acum te-am pierdut, nu mai e cale să mă întorc. Am încercat de multe ori să dau timpul înapoi. La noi în trecut, să șterg tot răul cel făcut. Să îți spun tot ce am avut atunci când am tăcut. Eu ți-am dat tot din mine, dar tu m-ai rănit. Tu mă completai, dar ne-am despărțit. Acum te aștept să vii să spui un ultim cuvânt. Eu ți-am dat tot din mine, dar tu m-ai rănit. Tu mă completai, dar ne-am despărțit. Acum te aștept să vii să spui un ultim cuvânt. Că acum te-am pierdut, nu mai e cale să mă întorc. Am încercat de multe ori să dau timpul înapoi. La noi în trecut, să șterg tot răul cel făcut. Să îți spun tot ce am avut atunci când am tăcut. Salut băieți, hâți. Salut fam, salut Răzman. Salut Mihai, salut Marvelin, salut băieți. Băieți, de acum încolo când donează cineva, o să fie diferit, gen la 1 euro o să fie ca la început, la 5 euro o să fie schimbat și la 10 euro la fel. Deci de la 1 la 5 o să fie la fel, de la 5 la 10 o să fie schimbat și de la 10 în continuu o să fie la fel schimbat. Și o să pun în continuu asta până la 100 gen. Să fie schimbat cu diferite melodii. Salut Mihai, din nou. Hai să ne intrăm așa puțin și după băgăm niște solo-uri. Bro. Și noi bam azi. Lag, haide. Lag, brother. Stai să-mi revină jocul până... Eu mă joc Minecraft cu niște prieteni pe serverul nostru, bravo. Super, atunci.
Ce-i cu lagul ăsta, frate? Mai scor lagul vieții. Coaie, lagul! Băi, dă mă ieși odată din PC-ul meu lag prost. Mereu când fac live trebuie să apar tu. Lag, păi nu mai spăr lagul ăsta. Ai, frate, nu mai sport. Mereu când fac live trebuie să am lag, brother, mereu mă plâng. Uite, na, mâncate-ar câinii de la prost. Na. Nu mai bro, nu se pune sub, e clar. Love. Băi, sunt uite și voi că să dați un like. Hai să bag pe asta, mă, că asta e mai așa mai de hâț. Nu mai bro, lag. Uite, n-a lag, mâncate-a, uite-l bro! Na. N-ai cum să te joci, n-ai cum. Na. Nu mă mai joc Fornix. Uite, na. Acolo cu greșeala mea, dar aici e lag rău. Ia uite-l. Iar greșeala mea. Nu mai fac vreo lag. Mâncate-a ragul de picioare.
Bă, să mor tu că acum mă bag în meci așa de rapid și până acum nici 10... Așteptam 10 minute, brother, mai mult. Și nu am băgat în meci deloc. Nu, Fortnite. O persoană mare, o să mai fac live-uri, mă? Că am și lag. Nu pot să joc foarte bine, nu sunt concentrat. Da. Da, bine, mă, că toți au persoane, numai una. Player, mă, pe bune, și eu mă lăsai așa de jos, sunt mort. Sunt mort dacă nu acces bine. Gata. Da, sunt mort. Mai am șansă să mai grăiesc. Nu mai am șansă. Da, mai am șansă. Coaie. Nu te mai suport, bro! Eu nici nu văzui player-ul, că omul meu e din cristal, din ce dracu e coaie? Nu se vede în ăla, în Bayer. Stai că iar mă bagă în 3 secunde. Și așa nu fac eu puncte, pentru că mă joc eu pe live și două persoane pe live, frumos elegant cât de cât. Mă joc Fortnite. Haide. Asta se vede, mă, asta nu prea se vede în zona, e bun. Iar aici ce să bag eu? Ăsta încă arată bine. Nici acum n-am găsit, știi, așa, până meciul trecut când sunt skin și eu skin am găsit. Haide, mă joc Fortnite. Scad iar 60 de puncte, ajung la 7600. Haide, mă joc Fortnite. Și așa pierd puncte, frumos, elegant cât. Două persoane pe live, bă, mă fac alt cont de YouTube. Sau ce contează, să mai fac alt cont. Stau ca prost să muncesc chiar. Nu am chef.
Uite cât de greu îmi intră mie, bro. 79 de player am înțeles. Haide, 7601. Unde să mă duc eu acum? Lucky, mă duc că n-am unde. Talibanii o să vină mulți și nu o să prind armă și nu o să bat. Și iar o să mor din prima și nu o să mai fac puncte. Bă, dar niciodată nu am chef de Fortnite când mă joc Fortnite. Și mereu când ies de la calculator parcă am un chef de Fortnite așa de mult. Și când intru din nou nu mai am chef deloc. Ia o scrie și aici avem player. Haide! Unde ești, m-am mâncat artenii? Așa pleacă în partea altă. Mă joc Fortnite, eu. Mă joc game. Ești alb. N-ai ce shield să-ți dai. N-ai ce. Hai că n-ai shield. Nu fac eu de ăștia să mă arăt așa de mult. Eu mă joc Fortnite! Cui mă bat toți! Eu fac live, bro, cu 2 persoane pe live. Futu-ți morții tăi, cine mai muncește coaie pentru YouTube-ul ăsta? Morții mă, e șoc. Mă joc Fortnite cu aia. Mă joc Fortnite și fac live cu aia. Până și aia cu 50 de abonați cu aia am 100 de persoane pe live. Mă arăjana de nou. Ce îmi place Fortnite-ul ăsta să fac. Nu mă mai joc oricum, la arena. Pișat. În 2 gemete? Câte multe scăzui, stai așa. Nu, 100, 200, câte scăzui? Bun. Jucai 2 meciuri minus 60, 120, bun. Ok. Nu că frig jocul ăsta.
Saluros. Mă, mă duci? Aha. Haide, pe mine, haide! La clean-up. Nu de alta. Ah, hai, te duci la ăla, hai că vin și acum. Problema de război. 95. Ah, mă, dă la 45. Bă, da, mă spate să-și, mă. Pe mine mă bate default-ul, mă, ce aveți, mă, omoare combat și mi dă un hit și mă omoară pentru că te-ai tactică prost rău de pute. Ești n-apuc, brother, abia scoci eu peditul de mine. Haide, mă joc Fortnite. În puncte scad la arena, aici mor ca prostul că eu mor numai de la începător. Haide, mă joc Fortnite! Nu mai pot, mă joc Fortnite eu. Ce fericit sunt. Nu mai pot. Pică live-ul. Știu, bro, că am și lag pe Fortnite. Hopa, iar veni copilul ăla frustrat cu dislike-urile. Haide! 100 fac acum, 100 de dislike-uri fac acum, iar. Chiar intră copilul ăla. Intră cu conturile, bă, băiatule, da, intră să moară Jana, intră cu conturile alea de face multe dislike-uri acolo. Moară Jana, hai bă, repede cu 10 dislike-uri sau 20 dacă se poate. Așa, așa, de 5, hai 6. Bun, 7 acum. 7, 7. Hai bro, nu mai dai. Asta e că își mută contul acum. Gata, 7. Acum iar își mută contul. Haide. Stai așa, 8. Acum își mută iar contul. Nu, acum, haide. Nu, nu mai mult. Stai că își mută contul ăsta mai greu. Aici nu m-a avut căutat pe YouTube. La search. La contul ăsta, cred. Hai, 9. Numai cu conturi. 9, așa, bun. Și celălalt cont, al 10-lea sau al 11-lea, al cât e? Haide. Celălalt. Deci cu ăla dislike, bă. Nici pe ăla nu m-ai căutat. Aoleu, vai de capul tău. Dă-i și pe ăla, mă. Să fie 10. Să mă mândresc că am dislike-uri. Haide. Hai mă, dă-și pe ăla, că nu ies din meci până nu dă-și pe ăla. Hai mă, dă-l. Stai mă, că aici nu m-are nici căutat. Cine știe, nu mă avea la clopoțela alea. Aoleu, vai de capul tău. Hai bro, al 10-lea dislike, unde e, brother? Mă, că-l dă eu pe al 10-lea, uite și pe 11-lea, haide. Și acum gata. 10 dislike-uri, mă mândresc că sunt șmecher. Cu 10 sau 9 dislike-uri, haide! Bă, dar nu mai vine nimeni, mă, aoleu. Unde e, mă, ălalt cont, mă-l pierduși? Dar și ce se întâmplă cu dislike-urile ăștia? Nu știu dacă ai auzit de la YouTube, poți să cauți, nu e problema, nu e problema mea. Oricâte dislike-uri ai dat tu, dacă se vede clar de la conturi că ești abonat sau dai like-uri sau dislike la un anumit cont și gen se vede pe IP-ul tău că intri cu 10-15 conturi, se anulează instant după live sau episod, după câteva ore la episod și după live când se termină, după ceva timp. Te poți uita, de exemplu, și pe live-ul trecut. Am avut 11 dislike-uri, da? Am închis live-ul
Acum când te uiți pe live am 0 dislike-uri. Pentru că, frate, se vede clar și atâta timp cât tu faci chestia asta în continuu, nu o să-ți meargă bine niciodată, crede-mă. Plus că YouTube-ul cred că o să-ți închidă toate conturile. Pentru că faci boost mereu. Și așa ceva nu prea se pune. Oricum eu îți mulțumesc pentru dislike-uri, că pe mine mă avantajează, brother. Nu că sunt like-uri sau așa. Mă avantajează pentru că intru la recomandate, frate meu. Și atâta timp cât intru la recomandate și se aude că ești booster de dislike-uri și că nu știu ce, nu pe mine intră lumea, frate meu, că nu că n-am muncit eu, că nu știu ce. Pentru că ești booster de dislike-uri, copil de 8 ani care nu știi și nu realizezi ce e la YouTube și ce e logica YouTube-ului, frate meu. Așa că poți să stai să-mi dai dislike și cu contul lui Iohannis, că nu mă interesează, crede, nu? Salut, Mateo Băltură. Mersi mult pentru abonare. Hai un like de la mine. Mersi mult. Mă duc într-un loc mai așa, mai popular, că vreau șopleri, nu de alta. Oh! Haide! Ești un Fortnite. Nu Minecraft, brother. Fortnite, nu Minecraft. Bă, da, de când am mai vorbit? Bă, de mult, nu știu, de un an. Un an și ceva, cred. Un an sau doi, nu știu. Bă, de ce mereu e lut aici, mă? E un pistol sau ceva? Mereu îmi dă un big sau un anumit lucru aici. Nu știu, nu înțeleg de ce. Haide! Nu mai dă dislike-uri băiatul ăla? Nu mai conturi sau? Nu mă mai căuta pe YouTube. N-are cum doi, fra. N-are cum doi, fra. Două cu virgulă sau fără virgulă? Că nu înțeleg. N-are cum doi, fra, sau acum 2 ani, de acum 2 ani nu ne mai știm. N-am mai vorbit. Eu am vrut, te-am mai salutat pe live-urile lui Insanity, dacă m-ai văzut, dacă nu, treaba ta. Bă, și eu care credeam că sunt mulți player la Taliban. Și erau 0. Deci aici practic ar fi zona, 500 de metri. Știind că mai sunt 22 de player în zona asta și nimeni nu e robotul, nu te-am văzut că nu mă uit mereu la chat, am înțeles, ok. Știind că nimeni nu e robotul, haide! O dăm pe logica. Bun, deci ar trebui să am player pe undeva pe aici. Salte springs maxim, dacă nu prin salte oase niciun caz. Pe aici ar trebui să găsesc player mereu. Cel puțin așa cred. Și dacă mai ai 500 de metri zona nu mai are absolut nicio problemă bine. O să stau să și luptez, dar n-am chef. Ce-l acolo? N-am chef chiar. De acolo. Joci 2? Dacă vrei tu, da, și 2. Nu, ceva ce nu mă mai jucăr, nu. Că n-am chef, pur și simplu. Dacă n-am chef nu pot să fac puncte, știi? Vreau pe kill-uri, n-am... Am alte treburi de făcut acum. Solo-uri, 2 squad-uri, ceva. Dar dacă joc arena o să vină toți să mă omore gen. Că plin apări puncte și alea. Dacă mă duc pe unul, vin 10. Vezi că la mine este primul meu meci din acest sezon. La mine, nu știu care e. Al Pomele. Sau mai mult. 5.000 sau 6.000 de meciuri cred că am jucat sezonul ăsta. Deci,
Hai treaba cu mine. Haide! Oh! Bă, da, mă spărsăși, mâncate-ar câinilii. Stai că mă spamez acum. Dă-i. N-ajung rachetele alea până la mine, mă, băiatule. Aaaa, îl omorâși? Bravo. Hai să dau și eu. Cobar de pământ. Cobar de pământ, am zis. Bravo. Băi! Ce rachetă, zici că ești... Zici că ești Mitsu. Stai să-mi dau și un mini. Un mini, nu mai multe. Hai, două. Brodere, cât îmi prins tu cu pampul ăla, mă? Îmi iau și eu pamp de acum încolo. Să moară Jana, de îmi iau și eu pamp. Ți-a venit Claudiu? Ce Claudiu? Nu vreau că ești, mă sunt bine Eugen, prieten cu Claudiu. Nu ai nicio problemă. De ce ai 9 dislike-uri? Te la un copil terminat. Nu știu cine e, sincer. Și nici n-am chef să știu. Ce faci, frate? Bine, bro. Nu mai hype-ul ăla, știi? Când ai dislike-uri sau când ai 4 persoane pe live la 1600, nu mai hype-ul ăla, gen... Joacă-te Fortnite, foarte fericit, ai hype, ai persoane, se uită mulți. Ai like-uri, hâți John. Nu mai hype-ul ăla. Așa, gen, când stai așa cu 100-200 de persoane, 400 de like-uri sau 500, așa, e frumos, brother. Hype-ul ăla e mare. De-aia și Mitsu are hype mereu, pentru că la începutul live-urilor prinde numai 200 pe live, 1000 pe live, 2000. Ai vrei să-și construim pe Discord, imediat. De ce ai 9 dislike-uri? La copilul terminat de... Haide! Nu știu cine e, crede-mă, Ianis. Și dacă aflu cine e, atâta trebuie. Să se întâlnească cu mine. Salut! Salut! Mamă, bine să nu 10. Cum te cheamă pe Fortnite? Da, ca pe YouTube. A, uite. Jucăm arena? Nu. Stai să mă dau de pe mult. Te dă de-o pe mult, nu ai problemă. Breaking in. Vezi că la mine e primul match în acest sezon. Nu contează. O lună jumătate am stat la bunici, acum m-am mutat în alt apartament. A, da, nu ai jucat, că altfel jucai. De... E plictiseală, da. Bă, m-am plictisit de calculator. Nu mai am ce să fac. Fel. Da. Da, Mocofanu Aha. și Dolofanu. L-ai văzut cumva? Oh, Da. Fortnite. Da. Care e cine așa de cop stiburde? Da, mai da. Care mai e acolo tine și Unde vrei să merg? Bă, vezi că s-au mașinile pe stradă la tine, mă. Stai să închid geam. Hai salti. Salti, bă. Hai Am că dus să săriși. închid geam. Ok. Dacă nu merge salti, mergem aici? Aici. La Dusty. Păi n-am cum la Dusty, aici, aici. Aici. La factory ăsta. Tu mai bine vii la casa asta, că ești prea sus.
Breaking in. Eu deja am playeri. N-am armă. Bro, mie îmi dă sniper. Da, eu am player și n-am armă. Eu am armă și n-am player. Omul vrea să-mi dea pickaxe. Să-și bată joc de mine, că mie îmi dă sniper. Bro, dar nu suport jocul ăsta, mă. Dau de ultimii terminați, care oamenii mei joacă și mă spamează cu ăla, căcatul ăla. Ăsta e Fortnite-ul, nu mă pot schimba. Fortnite-ul tău. Vezi că sunt ultimii terminați. Salut. Pa. Ia și mie cardul dacă nu te speri. Încerc. Crezi că sunt începători, numai că trag cu câte 100. Uite, dar în 3 nu se bat, trasă toți în tine. Ăsta e Fortnite-ul, brother! Mama, nu mai spor jocul ăsta, băi, nu mai spor jocul. Vrei să jucăm arena? Păi arena e de 3, brother, și nu joc la arena, că îmi pierd puncte. Dar nu ești de 2. Nu. Căcat. Atunci hai din nou. E primul tău mes, zici, a? Joc cu banana. Joc cu banana. Haide! Bă, cum e al doilea? Și ai Battle Pass cumpărat și Tier 4. Păi abia mi le-am cumpărat, mă. Azi dimineața. Dar nu m-am jucat. Am înțeles, gata. Îmi bag toate setele pe Epic și joc în 3 frame-uri, să văd cum joc. Fac așa sau joc cu toate pe easy? Cum zici? Este așa, să văd cum e pe medium toate. Da, n-ai dat. Uite, bro, acum n-am pic de lag. Mai joc și cu banana vieții. Mamă, păi la arena numai cu banana joc. O să zic ăia unul că sunt începători și doi nu se poate să-mi dea cap. Hai, perdezi. Vreau neapărat kill-uri, că n-am ce face să-mi plictisi de jocul ăsta. Stai că mi-a dat. PC-ul ăsta. Păi să mâncat eu aici, mă. Sunt 1000. Nu mi se încarcă. Ai, eu să mâncat. Îți zic de acum. S-a dus PC-ul ăsta. Pe apasă buton. Bă, dar mă aruncă ăla până în zori. Bă, ce tragi, mă, așa mult, mă? Abia acum am sărit și eu din autobuz. Vezi că eu sunt mâncat, sunt mort. Tu ești în paradise. Dacă fii mort și tu, sunt și eu mort. Eu sunt Snoopy. Bă, și plec de aici, mă? Hai că plec de ele, ne-a bătat kill-uri, n-am chef acum de ele. Vezi că E eu banana. sunt Snoopy. Băi, trag tot după mine, mă, mânca iar racii. Un hit să-mi iau de re. Deja să iau și o armă bună, mă, că cu asta ce joc? Minecraft joc cu asta. Asta-s. Unde ești? Ești departe sau nu? Ăsta sunt Snoopy. E bun, hai că ajung acolo. Mă, imediat ajung. Vrei? Cum? Uite, acum vin. Sunt pe drum deja. Nu pot să ajung, scuze. Știu, frate. Sunt în partea opusă.
Dă-mă că iau sniperul ăsta. Băi, dar nu o să par nici banana Da. asta când joci cu ea așa pe movement pe ăștia, că e urâtă. Bă, Rebelion, eu te las. Na, că văd că... Stai, mă mai antrenez și mă duc la creative. Bag ce cu live-ul. Mersi mult. Bă, nu mai am chef de Fortnite, sincer. De după amiază parcă nu mai am chef deloc de Fortnite. Oh, ăsta trage perfect, eu crezui că e mare bolt aproape. Deci că e bolt la față. Deci că ești Jaxi. Dă-mă digăl ăsta. Dă și materiale și hai pe bătaie. 300 îmi trebuie minim. Hai cam peste 300, e bun. Pentru un build fight am. Pentru mai multe nu. E doar un player, nu 10. Da. Așa e că n-ai chef de ceva. Ești paleta. Aoleu, ce prost e când... Coaie, când n-ai chef de nimica. Când ai 3 persoane pe live și ești super hype că ai 3 persoane. Mereu am bug-ul ăsta. Mânca la răbagul să-l mănânce. YouTube-ul vieții. Fortnite! Bă, n-am voie, să fac un edit, mă.
Bă, să muriți voi, mă, veniți câte 1000. Bă, dar ăștia să ne mâncați, mă. Bă, dar sunteți nemâncați toți, mă? Cu, băi! Parisul, Regatul Unit. Voi sunteți. Ce-mi place pistolul pe ei, nu-l mai suport. Haide! Uite-mă ce shotgun avea omul meu. Dacă vin player, eu nu-i aud. Eu nu auzeam pe ăsta dacă nu oprea muzica acum. Țin bomburii meu. Ce ia? Mă pot ridica aici sus? Mamă, ce înalt sunt, băieți! Foarte înalt. În capul. Ah! Bă, mă mănânci fript! Deci băiatul ăla mă mănâncă fript, mă. Deci pe aia doi acolo. Și pe ăsta aici care o să cadă. Knock. Haide! Bandajele le-am cu am și topleri. Hai, dă revive. Haide, dă revive. Bine, mă, bravo. Dă revive, nu? Bă, dar mulți sunteți voi, mă. Am și unde să pun asta? N-am unde. Genial, n-am unde să pun asta. A, uite cam. Hai, bă, vină după mine, mâncate arcăinii. Haide, cam over there, cam over there. Ce faci? Ce faci, mă? Ăla și-o dat shield-uri, mă. Băi, nu-ți dai, mă, shield-uri, mă, nebunule, mă. Ce faci, mă? Nu mai ai materiale? Nu mai ai materiale? Păi, nu mai are materiale. Nici eu nu am. Haide! Cui dai, mă, tu revive? Haide, revive, te aștept. A, nu mai dai revive. Băi, de ce nu mai dai, mă? Hai, scot. Dai, mă, revive, hai. Dai revive. N-auzi, mă, să-i dai revive. Dar vezi că nu poți. Băi, ho, cu shotgun-ul ăla mai ușor. Că nici eu nu mai am. Bum! Mamă, ce shotgun avea omul meu. Mare tactical. Haide! Bă, am nevoie de materiale, mă, multe, rău de tot, mă. Și de shield. Viață, ceva, nu știu, orice. Jucăm
încă am ajuns și eu pe acasă. Nu știu, brother, să mai joc la arena, că n-am niciun chef de Fortnite, sincer. Nu știu, n-am așa... Aoleo! Nu știu, n-am chef așa să dau de pro player, dar dacă vrei tu jucăm. Și eu, mi-a venit și mie cheful până în meciul următor, dacă mai fac killer pe asta. Oricum deja am venit puțin chef de Fortnite. Alegerea ta, jucăm, bro. Mai căută tu pe unul până ies eu din meciul ăsta și băgăm. Oricum eu nu mai sunt hype deloc, pentru că persoanele pe live nu mai suport oricum comunitatea, nu mai... Asta e România, brother. Îl întreb pe Sebache. Sebache se joacă cu... stai așa. Ba nu se mai joacă. Sebache e și ei. Se joacă Reus cu rusul până acum. Și mai am nevoie de un partener. Du-te la ei dacă vrei, dar vreau și eu să joc. Nu știu, faci cum vrei. Mă duc la airdrop-ul ăsta doar atunci. Mă întreabă pe Sebache, poate eu intră din nou. Eu bă, voi vreți airdrop-ul, mă? E al meu. It's mine. It's just mine. Până la airdrop mai am niște pași de făcut. Miniori. Mete, bravo! Pauze program. Băi, ce mă cu mine astăzi, nu? Bă, dar vreau, mă, Deagle-ul. Sorry, bă. Da, e, n-am ce faci. Când am Deagle... Rip. Un player n-avem și noi. N-avem. Welcome to Tilted Town, no building, no bricking. Hai, din nou, dai! Welcome to Tilted Town, no building, no breaking. Mă, că nu mai am chef de ăștia să sparg acum. Welcome to Tilted Town. Scrie welcome to Saint-Tropez sau Marjan. Monștri. Haide! Băi, mâncare pe amândoi, mă! Ce știu eu să mă dau cu skateboard, nu? Cu hoverboard-ul. Ia-te, robot, haide! Bă, mă rup să-și mâncat-ar câinii! Doi roboți! Aoleu! Zici că e... Welcome to Tilted Town sau Marăjană, de nou. Nu se puteau și mai mulți roboți, adică vreo 5-6 așa. Nu doar 3, 5-6. Nu, că e puțin 5. 3 sau 4. Suma e invalidă. Neinvalidă. Mă joc Fortnite. Hai să mai jucăm Fortnite. Stă toți camperii în buș, că dacă intru acum pe ăla, pe pariu că-l văd pe ăla din buș. Trage mine, sau mă arăjana de nu. Stă pe loc și trage. Haide! Asta e Fortnite-ul. Mă joc Fortnite. 4 roboți. 4 roboți și unul cu sniperul stând în buș. Haide. Ia stai așa. Hero. Replace. Haide. Eu șterse pe toate. Să moară Jana, nici nu știi.
care joacă. Logica când joci intri trio nouă. Până atunci mă duc să mă joc cu Roblox, că văd că e jale pe Fortnite. Știi bă, Sky Station, ce-o dăm și ăsta? Da, Mocofanu... Dă-mi eu o pasta, mă, că mă antrenez aici, asta e așa pasta. Uite-te aici pe creativ, haide, reclamă. Hai, Sky Station, ce naiba e asta, mă? Nu vreau să simt după asta, bă. Bă, dacă n-ai chef acum, nu ești ca mâine dimineață. Bă, nu știu dacă mai joc mâine dimineață. Am chef acum. Da, am chef să fac puncte, nu să scad puncte. Abere. Ia uzi. Mă, știi cum vine cheful ăla? Ce este, mă? Sabia lui Hristos? Da, n-avem, mă. Găsim noi neplul de război. Uite, caute acum pe Fortnite România, de la bun rău. Jucăm cu fratito, hai că jucăm cu fratito așa. Nipsi, nu? Uite cu Burmis. Dacă vrei tu. Dacă nu, bagi, nu știu. Luăm unul de pe Fortnite România. Ce asta, mă? Băi! Păi ce asta, mă? Și ce fac eu acum? Băi, ce fac acum? E Skywars, ăsta măcar E Skywars. Băi, e Skywars, mă, nu! Mănânc ceva și vine, ok. Nu mă interesează cu cine, ok. Ăsta e Skywars, bă, mamă. Bă, e Skywars, mă. Nu-mi place skin-ul ăsta. Ei, dă-te bă de aici, lagul vieții. Mamă, chiar că spare azi. Se vede și lagul meu. Uite lagul meu. Haide! Băi! Marjan de n-am lag rău. Oleano, ho! Bă, vreau să fac scheme de alea, mă. It's Hemi. Da, mă, așa, să-mi reîncarc și ăsta, ho! Nu, da, băi, mâncate-ar câinii! Aola. Vreau să beau cu frații, ia uzi. Da, mă, asta mă, și pune așa. Vedeți, sunt paletă. O, băi, ho! O, mă, mai cauți mult, mă?
Logică? Haha. Dă-o cu mine. Ce-ți mă așa de paletă? Sunt paletă că v-am și la greu de tot. Lagul ăsta mă rupe după minigame-ul ăsta. Ce-ți mă așa paletă, mă? Ce faci, mă? Hai, dai pe sus, mă, nu cu ăla, mă! Dacă voi vreți așa... Băi! Hai, mă, vino aici. Hai, vino. Ei, și tu mai încet. Băi, dar nu la greu la minigame-ul ăsta, mă. Și cu live-ul ăsta și cu minigame-ul e clar. Bă, dar mă mâncară-ți free, mă! Da, așa să mai dau un nou scop. O, băi, ciontule! Stai, bă, Hook, eu fac de-alea cu scheme, nu știi tu. Băi! Salut, vedem Gabi. Să moară Jana și cu lag și fără lag. Tot mai încerc să fac ceva. E ripere pe lag aici, să moară Jana de nou. Băi, mă arunci pe mine. Sarmamen. Mă mai lăsați-mă și pe mine că eu fac scheme și voi trageți cu. Pentru mod ce trebuie să fac? Stai așa. Pentru mod, dacă vrei mod, ai așa, 3 variante. Ori ești activ pe 4-5 live-uri în continuu, gen că să te văd de mereu. Te-am văzut până acum pe vreo 2. Ori dacă nu, dacă îl vrei mai rapid, donezi 1 euro. Sau dacă nu, nu știu cum facem, că nu mai știu. Alte 2 variante cred că sunt. Nu mai știu. 1 euro sau 4-5 live-uri activ. În continuu, gen mereu. Așa, să-mi treacă și mie disperarea asta de la mine. M-a mâncat iar câinii, mă. Că dacă-ți fac așa, îți dau hit. Și dacă-ți fac așa, mă omori. Vezi? Ce-i asta? Stai că donez, dar... Dă că mere cardul. Dacă mere cardul. Nu merge cardul. Nu merge cu cardul. Merge doar cu PayPal. Pentru că nu mi se pune mie cu cardul pe... Deoarece n-am card pus. Ia uzi. Hai, frate, dacă nu mai aștept și tu 2 live-uri dacă nu poți să donezi cu PayPal-ul. Ce te crezi, mă, așa, bun, mă? Băi, și tu, New York. Că dacă îți fac așa... Băi, te demolez, mă. Pe-l curul. Hai, brother, mai aștept și tu 2 live-uri, scuze, n-am ce face. Degeaba dai tu povanii. Pentru că eu nu-i primesc, înțelegi? Ce e asta, mă? Băi. Ce e asta? Nu scoase impulsurile, băi, dă-mi-le bă înapoi, mă, că făceam tricuri, mă. Ia uite-l pe ăsta.
Mai e și lag. Ce vrei eu să fac kill-uri acum? Cu mâna. Mai sunt și începătoare. Ia vină, mă, hai. Băi! Ori fu glonți printre picioare ăla, ori dacă nu chiar puse eu prost. Ce intră să vine. Băi, nu mai știu să mai trag, mă. Bă, ce asta, mă? Zici că sunt prea bun, mă. Asta trebuie să fie pus la montaj ceva. E așa să dau un scop. Oh. Haide. Ce cap? Care trage mă după mine? Haide, arată-ți fața. Unde ești, mă, nebunul meu? Uite aici. Numai că numai cu hunting-ul mă joc. Ia dacă mă bag aici. Ei, îmi scoate impulsul, bă, îl vreau înapoi, mă. Dacă mă omor ca să-l iau înapoi. Vreau impulsurile, mă, ca să fac tricurile, nu de-alea. Începătorești. Beginner, mă înțelegi, că nu le-am pe român azi. Băi, dar nu găsi și eu un player, mă. Păi să-i dau. Uite-l pe ăsta cu sabia, mă. Nu mă duc în mijloc, că n-am cheltuie. Să dau capul în alea. Vreau și eu ceva de la sine, gen. Ia uite, câștigai. Băi, nu vreau așa, mă. Logică să-mi spui eu când terminăm. Poftă bună, chiar așa, uite, hai să zic. Pickaxe. Ce pickaxe bun am. Nu o suport. Nu uite și eu acolo voi să dați un like. Dacă place ce fac. Chiar dacă nu prea fac nimic acum, dar e ok. Că n-am ce face, mă. N-am hype-ul ăla azi. Probleme de logică. Ia zi, nu mai joci. Bine, logică. Pe joc de mai târziu, ok. Bă, atunci n-am ce face, stau aici. Bă, n-am chip de solori. Poate intră și în timp, ok. Păi nu-te și eu acolo să dați un like. Bun, hai să ne luăm așa. Hunting rifle. Albastru. Aici. Add to chest. Add to chest. Add to chest. Add to chest. Bun. Bun. Galleries. Devices. Grind. Nu mai e grind, că nu mai e chef de soluri. Mai pierd puncte. Bă, dar n-am mamă infinit.
te mai șarg pe de partea. Ia fără țintă, dai. Hai dai. Ce e cu capul ăla de pisică? Care cap, mă? Unde erau alea, mă, că eu nu prea mă știu creativ și n-am de unde să știu. Pe live-ul tău, mă. Aia e de la echipă, mă. De la echipa RS. E și în thumbnail, brother, dacă nu știi. Ce poate fi azi? A apărut pe Fortnite? De ce dracu ai 10 dislike-uri? Ce? N-ai văzut? Mereu un copil de câți ani, mă? 7 cred că-i dau. 7 dau. Nu mai mult. Și gen... Omul intră pe conturi și în câte un minut fac câte un dislike, știi? Că până mă dă la search, până mă dă la alea... E greu, e greu. Nu pot, mă, de aici, că-s prea subțiri. E doar un copil, bro, care dă dislike. Atât. Prea subțire aici, bro. Nu, dacă ne ușa asta acum să mă arăna. Un copil retardat. Hai să joci cu noi. Imediat, bro. Shit. Păi uita și eu acolo de un like. Hai că la Discord, pe Discord, dacă e. Bun. E așa să găsesc. Și unde te găsești? Trio 5? N-am cum să intru pe Trio 5, brother. Intră pe... Stai așa. DC Grey, atâta pot. Sub scară, și ai trecut pe sub scară și nu s-au pe înțelegere. Gen doar la DC Grey pot. Stai așa că mai sunt niște veci. Mai fac un pic și după mă duc să fac. Unde te trag, Berian? Pe ce te trag? Hai, că am știut și pe asta dacă e. Dar așa să zic și Am- eu, când vă zic eu. Salut. Am cel mai multe Hai să văd puncte. dacă ăsta e prost, frate, să simt. Da, râs. Din ce țară este originar din Boston, nu e? Și așa. China. Spania sau Italia, nu știu. Mă duc pe Spania. Italia, bă. Bagă-ți Am dat vreo Mie dacă stau 4 live-uri îmi dai mod? Da, medic. elemente cu ce. Electrone are atomul de hidrogen. Electron. Habar n-am. Minus 0. Minus 0. 2. Scrie minus 0. 1. Băi, frate, dacă ți-a... Bă, n-ați răspuns la întrebări, bă, că ăsta o auzit. Ce? Minus 0. A, Pula, băi, Ruben, câte puncte are, pulă. Te Acum. merită să dau dublu.
Ce național trebuie să Shakira? Nu știu, Din Băi, Spania. unde-i ciocanul când am Te-am nevoie de Da, el? Tăceți, mă, bă, tăceți că le dau răspunsul greșit, te să văd care-i prost. Băi, Auzi, mexicană, eu mergeam între colombiană și spaniolă, foaie. La Hades, ce WD. Ia să-i mai iau și eu una la Hades, pa. tu să-i zici să eu să înțeleg ție. Eu. Hai, stai Ce să faci, nu mă? pe tot. Macedonia? Ina, clar. Și cu care jucăm? Da, avea că... Hai că mă pe joc așa. Trebuia să ai de rochi ca să nu zici Ina. Ce mi se pare un om. Nu știu, 50. Taci, 45. Auzi, mă? nu mai zi, Auzi, bă, bun. retardat. Unde vorbim? Și cu cine jucăm? Auzi, că 12 Vine km cu cine la oră acum? fac când mă beșesc în pula. Stau pe loc și am 12 km la oră. Bei. Păi intru, stai că acum mai 4 ăștia, mai 3 minute, nici atâta, un minut. băi frate, Bine, nu băgăm știu arena, cine e. nu Cred știu. că e de... Dați un lobby, o venit ăla, mă, băiatul ăla. Da, a venit, e lângă mine, aici. E rebelion. Nu, îs eu, Rebelion, Logică, Hades și cine mai e pe lângă la jocul ăsta? Rudi. Restul scoate afară. Cine? Cine e? Băi, da și eu. E. Salutare băieți, mi-a făcut plăcere. La revedere. Intru iar pe Ce? ce voi. Și cum jucăm? Bă, am o misiune. Așa, hai, e bine, lasă-i pe restul, dă-i în pula mea. Stai să-i dau dublul la ăsta, să iau toate astea și am câștigat. Mendark, intră pe trio 2, bă, Mendark. Cred că jucăm triouri versus ăștia, să vezi ce le face. Păi cine Ba cu da, cine? sunt locuri, mă. Intră pe trio 2. Vezi că vorbesc pe fone. Zi acum. Să vezi ce le Chiar face ieri ăștia, vorbeam de ăsta cu câștigat Oscarul în Reverend. Uite așa, mai zi o dată, contra cine jucăm? Versus ăștia de aici, de la, pe echipele astea mari de Aaaa, păi pare rău de brother. Bine că nu mai există. Prost Pandolition ăla. Nu știu, nu mă bagă. Îl cunoști? Nu mă vorbea Claudiu21 pe chat. Și noi cu cine jucăm în echipă acum? Cu cine jucăm, mă? Jucăm cu de cine, bro? În echipă. Și contra cine? Contra care echipe? Nu știu, de aici, după Discord, mai sus, să vezi. Aoleu. Păi ăștia nici nu sunt buni, mă. Ăștia de la Dar Nice nu uit la mai cele sunt mai cât de lungi. cât. Atât. Aia. Bă, mie că o să câștigăm, mă, nu știu de ce am o presimțire așa. Tradiționalism, să fie. Își dă drumul la activ. Bine, sunt tot romantic. Și ce se câștigă? Și ce se câștigă, mă? De popcorn. Cam așa se joacă. Mi-ai dat timp aici, mă. Are ceva dacă mi se aude Băi, tastatura? Ați, frate, ați intrat, bă? Da, noi suntem în parte. Sunteți în parte. Gata, bine, gata, gata. Îți dăm invite? Tu ai intrat în parte, mă, logică. Da, mă, sunt aici, sunt Bine, aici. frate, bine, bine, bine. Te pup, frate, și eu te pup. Logică, direct din prima au mușcat-o. Ce mă, copilul? Păi așa, dar nu știu, dreapta asta. Bă, stai, mă. Unde-i Pandolision, mă? Mai sus. A plecat. Hai că mă dau pe puștul tău, că văd că e și el live. Care, bă, cu aia ce mișto e skin-ul ăsta. Ăsta, mă? Skin ăsta. Am voie, îi dau și eu un premică să văd dacă mai acceptă. Stai așa. Cine, fără treaba cu ce toată lumea. Nu știu pe de ce nevră. M-a certat odată parcă cu el, dar nu mai știu numele meu. Stați, să rugați. Salut, salut. Bă, Josh.
Ma. Bă, Da, mă, ia zi. Stai așa că ne invit eu acum. așa, stai că vi-l trag pe deceneu. Fă rebelion trebuie să-l invit, uite, gata. Oho, să trăiți, domnul Deceneu, greul! Am Băi, înțeles, Să rebelion. vă puneți la timp 5 când De ce intrăm, neu? da? Rebelion, ce faci, frate? Din câte știu, aveți să-mi dai... Deceneu! Deceneu, te știu de când jucai Counter, CSGO cu Neveu, cu și băria, Știam că nu mă aud. Taci cu aia. Băi, taci în pula mea de copil. Da, mă, cu aia ești bun tu. Crezi că să mai văd decât tine? Am zis eu? Bă, nu știu, văd că ești Twitcher, ai făcut bani până acum? Nu. Acum mă Eu am aud. luat 200 de euro și din Twitch și 100 din Fortnite, deci am făcut și Twitch și m-am jucat și la World Cup. Te-am întrebat. Cu aia te-am întrebat. Adică nu, că Nu m-ai te-a întrebat, întrebat dar nu nimeni. vreau să mă laud, am făcut bani măcar din ceva, adică nu vreau să mă Doamne, ce laud. prost, doamne, ce Nu vreau prost. să par toții sau ceva, dar văd că ești Și eu am, Twitcher. cu aia, și eu am alocație. Ești Și eu am alocație cu aia, și eu am alocație și bag bani în Fortnite și mă laud. Taci-mi gâtul, mătii, de prost, că te dau cu capul de fata mea ce ești. Ce terminat. Da, cu aia, sunt șmecher, cum vine alocație. Ești mișto rău. Ai Twitch în nume și tu vorbești cu mine? Te cheamă Gaba cu aia. Tace morții, mătii. Mă A cheamă venit. Tacu, dacă mai vorbești mult în pizda, mătii, de copil ratat. Doamne, ce proști te voi auziți pe Ăla, ăștia. pe mine m-a jurat. Haideți și tu. Eu am Gambit Capa. Eu nu sunt partidan. Bă, să-i Ce? jurește aici. Auzi, mă, rebelioane. Ce? Cine-i Claudiu ăsta? 21? Da. Prieten vechi de la mea. Păi comentează pe chat. Eu nu-l văd. Îl văd doar pe The Great Boris. Nu mi-ai zis mai sus. Salut, Boris. Păi să-i de mult de panduleșon. Hai mai taci, logică că ești narod. Narod. Așa mă, ce faceți băieți? O, ne bagă, mamă, păi să dau tiroare, mă. Deci, Așa. Cu cine suntem? Ah. Gata, mă, bă, de ce ne mă E că facem pe ăștia. Hai că mai e de ce ne mă. Hai că partea am ready. E cât Să-l care bărăs. are cod? Care aveți mă cod? Eu sper să n-am, stai așa. Ai nu. jucat la Nu. cât Caterine. Ta- E tank. Hai că e Dunk. Ecaterine, haide. a jucat cineva la Nu știu, eu inserit. nu am. Verificați codurile toți. Că Slim e Voi asta, aveți băi. cod, mă, careva. Bă, nu sunt party, nu sunt party, ești nebun? Da, bă, stai că tu n-ai loc, Hades în pizda, mătii. Tu ce loc vrei să ai? Noi suntem 3. Păi, toată lumea are trade și eu sunt pe camera asta și nu suntem De ce ne patru. greul și Funky, de ce ne greu, poți să dai ready, te rog? Adică toată echipele sunt full și noi suntem 3 aici, nu-i nimeni. Eu sunt cu ăștia doi, mă, Haide. retardatule. Ok. Aoleu. Bă, aveți cod? Eu Nu. nu. Dă-i aveți dreapta pe game capture, display să folosești tu. Taci, mă, în pula mea, că știu ce să fac. Să-mi dau telefonul pe mult. Că l-am dat stretch pentru că mă jucam Triviador și aveam Black Bar. Cineva are cod. Verificați codurile Să-mi că bag vă dau pula în bani. codurile codul. voastre. Verificați, nu voi, mă, stai. Verificați-vă codurile și voi, că poate aveți cod. Eu n-am mai jucat un custom de jumătate de an. Verificați. La fel și eu. Mamă, foaie. Gata, n-am. Nu poate cu aia să Eu știa n-am. un cod. Sunt pe 0. Bă, n-am dulce, mă. Dar nu ai cum să afli cine are cod. Verificați cod, aveți voi cod? No, mi-a întrebat și de cine, că noi jucăm cu el. Copilul mătii. Bă! Copii proști. Băi, cred că e unul de trolează aici, mă, să nu ne mai jucăm, să ne strice joc. Aoleu, dar nu-i scoate, mă, poate să jucăm doar noi 3. Ai zis? Și după îi bagă și pe ei părând. Ha, mă, trimiteți fiecare câte o poză să-mi... Ba... Da, verificăm cod. Dați custom și să văd aici Da, dacă mă. cine are cod și cine n-are. Uite, bro, la mine se vede pe live că n-am cod. A, trebuie să fac poză Ce sau vrea, mă, cum? ăsta futus Dumnezei, mătii. Trebuie să trimitem poză că n-avem cod să moară Jana. Haide, like chat. Salutare, băieți. Se
ele youtuber sunt saltă răuiți. Haide! Gata, o ieșit beata ăla sau e... Cine se iasă? Nu știu, beata cu care vreau... Lolgică, tu ești la după canter. Da. Mamă, și bomba aia Ricos? Da. Mamă, mi-ai zis de tine, că ai jucat cu tine Faceit și astea. Până mi-a luat bani. Mamă, și eu m-am jucat odată cu tine, puteți dar nu întreba pe de ce dacă poate să joc solo trio. Nu mai știu dat. Că în total suntem 15 și mai este loc de 1 în Dacă vrei party. să dau canalul meu de YouTube. Party de 16. Dacă vrei să dau canalul meu de Nu, YouTube. doar vreau să Nu joc pe Instagram, bro, vorbim ca să nu deranjăm Jaxi live-ul. TV mă cheamă. Glumesc, m-am jucat mai de mult cu tine, dar nu cred că mai ții minte. Și odată ne-am jucat pe ceva client. Dacă îmi zici un nume așa cu numele ăsta, nu te știu. Dacă îmi zici un nume... Păi nu mă știi așa, dar nu ne-am jucat mai de mult, dar oricum nu mai contează. Bă, cică aia de pe trio 3. Am trecut pe Fortnite acum. Băi, avea scot, mă. Nu. Bă, a scos cumva codul de când sunteți în parte, că dacă l-a scos trebuie să ieșiți. Băi, asta m-am jucat custom, efectiv. N-am avut vot. Bă, da, mai jucăm și... Dacă noi suntem trio. Hai că dați și voi ready, măcar să vedem dacă merge, că sunt o persoane care n-au dat ready. Dați și voi ready, vă rog eu pe aici. Ar trebui să mai întreb... Stăm 10 ore aici. Nu știu, frate, eu n-am jucat în viața mea cu tine. Iar el o setare, mă, că cine vrea să-i dea mesaj pe privat, ea îi dă bloc, ea are blochitat. Genul are la prieten. Tu mai la bloc sau eu te-am pe tine? Eu te-am luat. Păi eu n-am stat în viața mea cu tine pe Discord. Dar poate am prostit. Deci n-aveți Nici nimeni, mesaj da? n-am cu tine. Și eu doi ready. Gata, ați ready iară, poți. Cred că ești tot ești un minut. A, ieșit. Bă, facem alt party, Ok. facem alt party. Bă, de ce ne? De ce au ieșit mă toți? Păi dacă nu dau ăștia sunt nebuni. Faci tu lobby? Facem lobby, hai. Imediat vă dau să spune, hai. De la 1. Mă aveți la prieteni toți? Nu. Bine Stai zis, că nu? va... Settings, stai să-mi scot auto decline. Bă, uitați-vă ce Dar în invite joc. sau faci party public? Nu fac parte. Vă dau invite pe rând. Verificați-vă codurile, să nu intrați cu coduri. Bun. Să-mi dai invite, Cum Leo, mă cheamă? faci by the way liniuță. Cum? Leo, faci by the way liniuță. E tu de ceneu. Leoc, nu ai niciun nume, nu te-am la prieten. Băi, ba da, te-am, mă cheamă Leo. Asta mi-a dat invite în party. Patiu. Dacă am intrat în party la Fula Marco, are... Cine-i Fula Marco? E aici pe Discord? Care faci? Băi, Care faci mă așa mă? Claudiu, nu știu mai cum era. Vă zic eu numele lui. Deci, Claudiu 21. zic eu. Cât mai ții live-ul? Până la 10 jumătate. Dă-mă și mi-ai invite. Greu e să faci un party. Arătați-mi un party. Da, ți-am dat pe general cum mă cheamă, de cine nu? Bă, mi-ai dat invite, mai ai la prieteni. Vrei să-ți Da, dau da. eu ad? Dă-mi o dată ad. Păi te-am coaie. Ești în joc? Așa, deci Da. ne dăm invite. Deci numele tău începe cu L, Leo. Da. Aoleu. Caju privat. Ba, te-am, gata, nu mai Poate dai îmi invite. dau ăstea. Taci. Lemi, tu, cum ești? Twitch Slimy underline FM. Da. Cât cam. Voi trei chestii, taci. Intrați în party. Dă și mie moderator să mă dau mare. Taci un pic. Am zis, bă, nu pot să Aveți spun ce pe mare, spus în pula mare. O stăm până mâine aici. Swag, cum ai zis? Nu dau doar pe mod. Le dau eu invite, dă mie Y pe family. Nu-ți dau nimic. Cum ai? Nu cred că are la prieten. Ai la
dar ți-am dat cerere. Ți-am dat accept dacă e dat. Bun, cum ai numele cu dată? FL, linie de aia jos, underscore. Prima dată începe cu underscore sau nu? Nu, e FL underscore sol. Dacă mi-l pun pe Discord să-l vezi. Dă-mi invite. Nu te-am. Înseamnă că nu mi-ai dat admin automatic. Le dau eu invite că am proști. Să-mi dați. Băi, Stăm până mâine aici. vezi Bruno aici care îl cheamă Matei, dă-mi bă invite. Stăm până mâine, mă, pe bune, că nu mai am chef. Bățul meu le dă mie invite. Bă, nu pot, dau invite. Nu pot să dai. Că le-aș da pe shop. O, salut de CNU. Dă-mi invite, fac înseamnă 30 că voi de trolați. Dacă trolați, vă dau bani la toți. Nu bere, bă, am făcut o glumiță. Le dau eu invite la ei mei. Nu pot să-i dai invite, dați-mi toți ani ca să vă dau eu invite. Păi da. Cum acum, aveți careva la prieteni? Nu, hai mă că le dau invite. Cu până mâine, mă. Bă, tu n-auzi că eu dau invite la toți, că e pe public, că dacă nu pe public intră numai leșinați. Aoleu. Dați-mi iar. YT, spațiu, DCN, spațiu greu, repede. Nu stau o oră să mă joc cu voi. E corect spațiu de Taci că nu te-am. Aoleu, vă las cu ăsta, mă, până intre și băieții ăștia să jucăm și noi așa până mâine. Până mâine jucăm, da. Sper. Tai că până le dau accept să merg. Bă, de o oră stau să mă joc cu rești pe ăștia, nu sunt în stare să... Gambit Caba mă cheamă. Nu am. Solari Kiba. Ai la prieten? Nu. Îți dau eu, ales. Nu 100 ore, 102 ore. Da. Îți dau prin porumbel, prin porumbelul, îl iei, îți bagi pula în cur la porumbel și intri în lobby. Let's go. Cum ai numele mare? Păi dă-i lui Caba. Bă, dați-mi toți ad ca să v-am să vă dau invite. De CNU, Cum te cheamă pe joc? YT spațiu de cine spațiu greu. Dați-mi ad până mă întorc. Salut frate. Am mai zis dacă te rog. Și a meu e Zel, 30 FPS. A meu e Zel. Da, să nu fie copii de aia care beau apă cu zahăr și... Bă, mă stați cu ceva. Zi, mă. O, puteți vorbi cu DCN dacă mă tragi pe altă cameră, că voiam să-i zic ceva important. Vă rog. Vorbește logică, că nu prea mă cunosc bine cu el. Stai puțin, bro, că vorbesc la telefon și vorbesc după cu DCN, ok? Bine, mersi. De CNU, dăm tu invite pe Amar. Pe Amar. Hai, că te-am dat cerere, frate. Ți-am dat accept. Deci, frate, mă cheamă trebuie Gambit un nou. Caba. Ai dat an? Eu ți-am dat Gambit Caba. Eu te-am la prieten, dăm Fea Marco. Stai, mă, că mai are puțin și vine la noi, mai are 2 playeri și atât. Hai și ultimul, Kyber, mai zis Kai. Ți-am dat tot. Mai la Solari Kiber. Stai că am la prieten, am 120 online. E clar, eu am 92. Solari Kiber, frate. Am dat, ați primit toți 3 invite. Sugeți, oamenii mei, salutați, băieți, RS. Rusii Rebelion, eu. Eu Rusii Rebelion. Ce mă? Rusii Rebelion. Eu, frate. Aoleu, guci. DCN, am o întrebare. Pot să joc solo trio, deoarece în party sunt 15 și într-un lobby pot fi 16. Rusii Rebelion. Eu, frate. DCN, am o întrebare. Pot să joc solo trio. Nu dați double. Bun. Nu, ce doare burta. Băi, deci, în viața mea n-am stat atât down pentru un match de pe creativ. Eu măcar merit, acum chiar sunt player buni, adică aici se merită să faci training. Sunt player bun, mă? Da. Te dau la toți friend request. Pe bune. Mai bine lasă să-ți dea ție. Păi? Așa e mai... O să-mi dea, o să-mi dea, o să-mi dea. Real Savage.
Păi da, cum așa? Dăm noi la ei sau ei la noi? Ei fac primul pas, noi continuăm. E logic, adică despre ce vorbim? Păi da, Royal Savage până la urmă, brother. Uite, păi simplistul. Intră de ce nu știu de putere. Păi de Royal Savage, brother! Ei, n-a băgat! Cum ar fi fost să aibă iar unul cod? Să nu mai bage. Ăsta în 10 minute pe degeaba. și eu cod. Cum era să mi trolezi? Spui tu codul. Știi, ăștia. Eu ce timp ne punem? Noi ce timp ne punem? Aș vrea să vedem ce e rebelion. Asta... Rebelion? 5 de timp, dar stai să vedem dracu ce timp ne băgăm. Să ne întrebăm pe deceneu. Pandolision, bagă harta. Mutați-vă la teamuri. M-am mutat. Noi suntem team 5, team 5 se mută... Nu, să jucăm cu deceneu. Jucăm cu deceneu, nu? E team 5 el. Hai, team 5, mutați-vă. Team select. Bă, cine? Care-i mapa, frate? Ha. Voi vă vedeți între voi așa ca nume în stânga. Logică vezi nume în stânga. Nu. Bun, atunci. Mamă, ce mă omoară ăștia. Oricum te bătim 5. Te văd ca nume aici. Ok. În ce mapă intrăm? În Intră pe Zandi? hartă, bă, de ce nu? Și asta lui Zandi. Am mai jucat pe aia să mergem acolo Asta ne deja. făceam noi. Păi, da, o știu. Și îmi zicea Reu să nu mă bag la Team 5, că de ce mă bag aici și nu mă mut de la Team Select. Bă, păi am pickaxe prost. Am mare pickaxe prost. Arată că sunt doar cu tine. Aoleu. De ce nu l-a intrat? N-a apucat să intre, cred. N-a apucat să intre. Nu, n-a apucat, de ce nu să intre? Hai să vedem. Cred că e plecat. Primul meci cred că l-a jucat fără mine, că Da. Da. l-am dus la parter. Da. Hai că nu dăm Mai ajung pe noi. Unde e rebelion? Unul low. Nu sunt învățat pe buton, dar și pe tastatură și așa fără să aude. Care facem așa? Nu știu. Bob și Sam ăla. Bob și Sam. Bob and Sam. M-a spart. Eu nu mai au nimic. Da. Mamă, nu pot să suport arma asta, nu mai mă joc ea. Hai că am pus trapă. N-am mai multe, mă. Mie îmi luat sunetul ăla Bun. și îmi dă 200 în cap. E bine că ne spawnează sus. Da. Audă-l pandolision ce dă. Ia atent. Cu pickaxe-ul de default nu o să joc deloc bine. Nu ai putut intra ăla dacă canalul e full, eu nu. Vezi că și Claudiu greul ăla a intrat o dată și a făcut așa. Vezi că ce? Ia. Ia stai să văd. Hai mai încoace, că nu văd.
Pa, boss, că mă duc pe afară, ne vedem la următorul live. Ok, baftă. Vorbește cu Andrei, eu ce... Nu le zic de fiecare dată. Bă, dar eu am mai murit odată, mă, stai că nu înțeleg, sau nu e gata? Nu s-a terminat încă. A, nu s-a terminat. Cum a murit. Dai și bă, de... Eu mai zis gratis. Bun, hai să jucăm bine acum. Absolut, că până acum i-am jucat slab, este? Băi, ce, n-am făcut rezoluția încă, mă. Tot dracu. Băi, da, vezi cum e acum. Nice. Bine, mă, acum mă dă și mie măcar un AK. Dă-tu numai armele legendare. Eu am cele mai... Gladere. Am lăsat rochetul la un sărac. Am eu, nu. Cine a pus mapa asta de proști, mă? Nu știu. Ops. Bă, eu n-am perete aici, bă, noi... Ai rachete logică? Bă, mă. Din sus de tot. Băieții? Cum ai picat? Sau? Nu înțeleg ce se întâmplă. Ce mapa pizdi asta? Că nu pot să-mi editez. Mie nu-mi place. Eu am crezut că suntem ultimul team. Păi suntem, dar au urcat ăștia. Nu suntem ultimul team, uite ăștia-s doar RPG. Dă-i finish la ăla, repede. Mamă, ce e? Nu s-a antrenat deloc azi, crede-mă. Mai logică. Da. Al doilea meci. Eu aveam lag un pic cu aia, cam... Deschis. Eu aveam lag un pic cu aia, cam toate prostiile astea. Deschise. Băi! Am crezut că suntem ultimul team, mă. Păi suntem, dar au urcat ăștia. Nu suntem ultimul team, uite ăștia-s doar RPG singur, pulă. Dă-i finish la ăla, repede. Mamă, așa mult. Tot tragem la lui. Auzi la asta că pune un tricou pe tine, bă, desfug numai tricou. Nu-ți plac mușchii mei? Ăsta-i gras, mă? Nu-ți plac mușchii mei? Bă, ăsta-i gras, mă? Ăsta-i gras, mă? Dacă-s gras, cum se ia, mă? Dacă-s gras, cum se vă mușchia, mă? Mă. Ce Dacă nu vrei să mă vezi fără tricou, du-te uite-te la mamă ta, că ea nu se dezbracă niciodată, că e balenă. Fără tricou, du-te uite-te la mamă ta, că ea nu se dezbracă niciodată, că e balenă. Deci, 50 de oameni trebuie să-mi iau tricou pe mine ca să foc de cal, că nu mai pot de cal, că am aici două calculatoare, foc de cal, că nu mai pot de cal, că am aici... Trebuie să-mi tricou pe mine ca să mă sufoc de cal pentru copilul ăsta, mă. De cine? Ce? Zise Zandi că are o mapă mai updatată, tata. Ești gras cu mușchi. De ce-s gras, tată? Că nu mi se băt pătrățelele? Dacă ție ți se băt pătrățelele și ai 20 de centimetri în braț, asta înseamnă, tată, ca să știi. Deci nu mai încerca să o arzi aiurea. Eu trebuie să mă încălzesc pe creativ. Aici două calculate. Auzi, cumpără-ți aer condiționat, săracule. Stai un pic. Așa că e Zandi care are o mapă mai updatată, mă. Și de cine n-aude? L-ai văzut acolo, mă, pișatule de copil ce ești? L-ai văzut? Scuzi morți, mătii de țărăcie, că cântă foamea în tine. Bă, de cine o vezi că e o mapă mai updatată de la Zandi, îmi zis acum. Dar nu... Imediat o să închid ușa, că o să pună tata la somn și degeaba îi dau... Și mă, îs răcit un pic în pula mea, nu-mi dau... Mă aude pe el, mă aude, e bun. Scuzi morți, mătii de copil pișat. Auzi, săracule, și el are
Are celofan în loc de geamuri. Da, de ce am lag-ul ăsta? Și eu am puțin lag, să știi. Cred că și eu am lag. Uite, ăsta mă spamează. Bă, mă spamează ăștia direct, mă. Mamă, și eu să spam din toate direcțiile, să-mi bag piciorul. Bă, dar haideți toți la mine, unde sunteți, mă? Cum dracu mi-am luat hit? Pe mă spamează. Am căzut, îmi dă cu sting. Intră la mine aici. Intră aici. Intră aici, mă. Îi bag, bro. Hai după mine, mă, să merem toți, mă. Eu nu mai scap, mă, mă spamează. Lasă construiesc eu. Bă, eu nu vă văd în parte, lasă construiesc eu, tu numai ține podelele tu. Hai, că ăștia ne dau double. Tu pune conurul numai pe podele. Bă! Du-te, extinde. Ops. Am lag, bro, nu înțeleg. Unde e zona? De ce mă duc în contra zonei? Bro, eu nu mai pot de lag și de ce nu mă vorbește calm, așa, n-are o absolută treabă. Ăsta, frate! La fel și eu, mergem în 4 frame-uri. Băi, frate, m-au spamat pe ea în bani. Ce căcat e asta? Zisă de ce nu, măcar una mai updatată, dacă vrei. Cine a zis? Ăsta, Zandi. Zis-o dea mapa ultima. Ți-o dădu eu pe privat, ți-o dădu eu pe privat, ți-o dădu eu pe privat. Ăia mă spamează când iasă din box direct. Da, exact, și pe mine ai văzut, mi-au dat, m-au dat. Lasă-i că le dau bani direct. Frate, am jucat mai facem dracu ceva, mă enervează rău tău, rebelioane. Bă, mă spamează, nu am timp să fac nimic, ce dracu morții mei. M-am dus jos de tot, ce pula ca lui, mai îndeșeaptă. Aoleu. Nu știu. Bă, ultimul box în stânga. În ce box sunteți, bă? Bă, logica, spune tu lui de cineva că nu mă înțelege. Zice Zandi că nu prea are, că nu prea aude că are aparat auditiv. Așa este Zandi. Terminat. Bă, în ce box sunteți voi, mă? Ce box aveți voi, mă? Bă, unul low ground. în stânga de tot? Zi tu lui de cineva, de mapă, ți-o trimit pe privat. Hai acum, pe bune, joacă, hai să jucăm serios. Serios, dacă mă auzi și de toate direcțiile, nu pot să ies din bază. Hai. Ce dracu să joc serios, că nu ține de mine. Fantome la mine, care le? Da, mă, că le iau eu în loc de sniper. Bă, haideți mă după mine, mă, că construiesc. Haideți toți după mine, nu mai locui acolo. Haideți după mine. Voi puneți numai podele, mă. Gen... Ops! Așa am văzut și eu. Mă rup să-și. Uite, vezi, iară spamează. Da, nu contează. Pune conuri. Bă, editează-te, pune bă conuri. Pune conuri pe jos, așa. Eu am... ăștia se uită la mine pe stream, Se uită că-s low, știu că-s low. Îmi iau target. Da, că le dau bani la toți. Le-am dat bani la toți. Nu pot să... Așa.
bun. Hai să văd cine mă mai spamează și din partea altă, că le-am dat bala atunci și am oprit tot în game ăsta. Coaie, uită-te că nu posez din bă... Că mă spamează toți leșinații, ăla se uită pe live, o văd cam 20 HP, dintre toți mi-au dat un stink mie, mă, futu-te în gură, te fut de copii. Futu-vă în gură. Bă, voi credeți că sunteți dacă mă bateți pe mine? Nu m-a stricat jocul la toată lumea, că trebuie să vă dau bani și toată lumea trebuie să mai stea 15 minute facem lobby-ul, că nu mă afectați cu nimica că mă bateți, că mă doare în pulă, că nu sunteți mai buni ca mine, că se ieșiți slăbani, mă. Și mă mai întreabă ăla că de ce l-am la bloc? Uite-te de ce l-am la bloc, că e un leșinat de viață. Bate-vă Dumnezeu de nați. Bă, lăsați-l pe ăla, mă, că la e Zandi, lasă-i, salvează-i. Las că o să facem alte în game imediat. De fapt nici nu mai fac mă nici în game, că n-are rost. Dă-te mă pe chat. N-are niciun rost să ne băgăm, bă. Mai bine ne băgăm noi în pula mea la niște trio ceva, că nu, n-are rost. Ăsta joacă cu Flint-ul, cu aia. Ce mapă e asta, mă, cu Flint-ul, mă? Îl întreb pe Bandolision, bă, ai ultima mapă lui Zandi? Da, mă, o am, uite, Flint-ul. Tu-ți morți. Bă, dar eu nu înțeleg, de ce ori stat copiii ăștia jumate de oră aici? De ce ăsta copiii ăștia jumate de oră să joace dacă știau că trolează și le dau bani? Eu nu. Ce logică are, mă? Bă, haideți tot, bă, mai auziți mă, logică. Da, să aici, să aici. No, bun, haideți cu mine pe același tunel și țineți pereții când ne Ok. Eu asta am încercat să fac, eu dacă dau jos. Tunel, eu fac tunneling-ul, unul puneți numai conuri în caz că nu le pun și alălalt Pune tu rebelioane, conuri și eu țin pereții. Hai. Da, frate, că nu ne trebuie mai mult de atât. Hai că am stinkuri, Ok, hai că am și eu stinkuri, am și Bun, hai stinkuri. să, știi ce facem? Stăm în boxul ăsta și vedem. Hai. Stați aici așa, stați back până vine zona, că n-am chef să-mi iau iară, frate. O să extind eu, nu vă fac nimic. Uite-te la asta, uite-te la asta, uite pe editat. Mai editează, mă, sugeam mai... Ce-o fă? Ăla era mort! Ăla era mort! Trebuia să fie mort copilul ăla, să-mi explice cineva la tăi. Ia sugeam mai în pula. A, era Pandolision. Da, vă place? WQ în box. Extind eu, hai jos. Mergi jos, da? Nu, stai în aer, că n-au cum să ne dea jos. Ok. Stai în aer, uite, ne mai și lipim de asta. A venit unul pe mine, mă, băga-mi și piciorul. Veni. Aveți unul jos de tot? Hai după mine. Jos de tot, trage după voi. No scope, editează, no scope. Bravo. Da, în domeniul. Și eu trebuie să-mi dau mine. Des că te ține. A, dar nu trebuie. Hai aici. Suntem perfect. Stai să-mi încarc ăsta. Fii pregătit că o să-i dăm aici. Ne dă rachet. Ba nu. Bine. Am lag eu. Vezi că s-a dus puțin mai jos de cineva. Da. E la 1, jos. Albul, nu? E pe albul aici în fața ta.
Mă bătu muie. Am armeți. Nu am la greu. Băi, frate, mă. Uite câtă viață mai avea ăsta. 28. Aceea, ce 200 IQ le-am dat la ea cu aia. Aia cu trapa? Da, am bătut 2 acolo. Hai că mergi mai ok acum. Nu mai da chiar așa de rău. Coaie, Nu mai- ai văzut că nu mai spamă nimeni? Stai un pic că n-am în pula mea. Eu am picat din bază. Salut, Sedox. Vreau cum ești pe Discord, Râsii Rebelion. Caută Râsă și după vezi Rebelion, cred. Că am numele cu Tergen. Bă, de ce nu sunt? Bag ultima mapă și shotgun double barrel. Nu, frate, nu. O să scoată toate chestiile alea și n-are rost. Vezi că suferă unul pe chat. Singur la mine, singur la mine. Cine? De ce nu? Nu pe chat, pe joc. Am vorbit cu tine acum, ai zis că i-ai dat bani degeaba. Îi dau muie. Stați ușor, stați ușor. Avem toți play aici în dreapta. Și poți să-mi dai serverul tău de Discord, da? Aici, de aici putem O să te dau la după. Hai, stați așa în boxuri. Te ține. Hai, țin-te. Hai. Așa, hai. Da, deloc spam. Ține-o. Eu nu înțeleg, mă, toți mă focusează, dați-mi rachetele voastre, dacă n-aveți gel sau ceva. Hai să vedem unde... Bă, avem launchpad. Băi, nu mai este launchpad aici? N-am, eu n-am. Nu. Nici eu n-am. Bă, Zandi, ce pula mea de mapă ai făcut? Băi, vezi că avem oameni deasupra, o să ne spameze, eu îi țin. Voi țineți deasupra, aveți grijă în spate, închide după tine tot timpul că... E unul deasupra noastră, mă. Ups, editare. Hai, fii, hai, stai, după mine. Mi-am unit, hai. Dați-mi mețurile voastre, split la mețuri careva, că eu... Dați-mi un split la fier, la ceva. Ia. Mergem pe construcții, pe de-asta, haideți după mine. Îmi ducem la box-uri, mai. Aveți heavy snipe, ceva. Nu, am... Dați-mă un pic. Dați-mă un pic. Oh, pe mama mea. Vine zona. Deci coboră la mine. Dar astea nu sunt negătimi. Suntem aici, hai toți, hai, perfect. Continuă. Lag. Spamează, ne-au dat jos. Încearcă toți la același nivel să... Eu sunt pe rebelion, nu, sunt la rebelion aici. Haideți, nicio problemă. Nu cunosc? Construiesc eu. Bine. Aveți grijă numai aici. Că nu mai construiesc în partea aia, că nu-i nimeni. Ups! O jucați voi, sunteți bine la el. Rachete ai? Ce slabă spune. Logica, rachete Mamă, ai? nu mai am mixuri, mă, băga mea și picioarele. Ce slab suntem, pulă, să-mi pare. Hai și la mine pe live, vă rog. Am dat bubble și la mine pe live. Hai, rebelion, hai. Am dat 6 mixuri. Ups. Nu pot, am luat greu. Vezi că ai meciuri. Îți bloc la... Am luat greu, bro. Nu pot. Da, nu știu ce cum am asta, că și-am lag rău de tot. N-ai cum. Fă o comparație între cum avem lag acum și cum e în meci. Ce tot vrea mama, frate? Ce tot vrea mama? Ok, link, da, imediat. Serverul meu de Discord sau serverul de cineva, că nu înțeleg. Uite, ți-l dau pe al meu dacă tu l-ai cerut. Uite așa. No, bun. O să facem la fel, numai cu mai puțin panică. Ok. Hai, dar nu știu de ce-i Flint-ul aici, că nu mai e și... Shadow bomburi și Shadow bomburile, da.
Veniți și voi. Am stinguri, am stinguri. Vedeți că spamează, Acum deja vin, spamează. acum vin eu. Spamează Vin sub eu. noi. Haide în față, dacă vrei. Stai. Sunt deja lângă noi, Nu mă. da replace, mă, ăsta, mă. I-am prins eu, e trupul lui al meu. Am dat 90. A venit unul peste mine în box. Gaz, hai, continuă, extinde tu. Continuu, frate. Nu contează, nu. Tot ăștia solarii. Da, da, nu-i nimic. Editez eu. Spate, spate. Aveți în dreapta, bă. Bă, tu nu-l vezi pe ăsta, mă? Nu-l bate pe ăla, nu-i da prin. Mă rupsești și meditași. Bun, hai. Hai. Nu, bă, dacă eu construiesc, nu mai construiesc, că eu nu... Hai, țin atunci. Mult. Hai că vine. Da, deloc target de la tot serverul. Deloc target de la tot serverul. Aveți unul aproape rău. LOL. Rep. Deloc target, bă, eu nu înțeleg, bă, Să-mi dai și mie halul parte ăsta, mă, atâta mă întreb. N-ai cum, n-avem ce să facem dacă ține pana Dar mea, zi, n-avem ați cum. mai văzut în timuri în halul ăsta, mă? N-ai cum. Bă, îs jumate, deci alea, echipele alea primele două, alea nu se bat, frate. Bă, eu nu înțeleg ce-i cu focusul ăsta, mă. Ne băgăm după asta la trio, nu mă mai joc, că n-are rost. Ăștia-s prea rătari. Uite, asta tot bucnal. Bă, construiești numai eu de acum, frate. Țineți spatele, pereți în spate și tot timpul editează în spatele tău, rebelioane. Închide spatele, cum ar veni. Eu erau deja lângă noi. Ai văzut de ce ne-au? Da, mă, ea ne-a dat double kill din prima. Uite la asta ce slabă-i. Dă-i mă double edit și prinde-le în box ăla de jos, slabă-i mă. Uite, abia acum o... Pulă, i-a luat un minut până o dat double kill și... Și simt că nu câștigă ăștia 3 de sus, că slabi. Uite-te ce proști ei, stau toți 3. Dați mă 2 W kill pe aia, mă, ei stau toți 3 la kill, mă. Uite-te mă cât de proști-s copiii ăștia, mă. Uite-te mă cât de proști-s copiii ăștia, în sfârșit s-au gândit. Uite, ăla s-a dus, singur le-a dat HP și acum aia câștigă meciul, pulă. Aia câștigă meciul, pulă. Două. Lol. Băi, eu i-aș omorâ, mă. I-aș omorâ, mă, pe copiii ăștia, mă. Aie. Păi ăștia băieții de ne-au pușat pe noi, ăștia. Erau sus de Pușat, A3. unul i-a dat heal și-a câștigat la solo versus trio, pulă. Voi ce aveți în boxul ăla ce nu luați, mă? Ia uite ce am. Sniper, da. Și ăla? Plin loc. Tu ce ai în box ce nu iei? Plin loc. Iau eu. Mamă, construiesc eu, voi așteptați, da? Ok. Uite, ăsta e deja la mine aici. Ia uite-l. Spamează Te deja. țin. Stați dublu la asta. Hai să-l pușăm, bă. Aici, stați aici. Bă, ce faci, mă? Haideți după mine. Cu răbdare. Conuri, vă rog, jos. Puneți unul podele în spatele Eu meu. stau cu podele. Și închideți spatele. Atâta trebuie. Unul țineți podelele, unul țineți spatele, da? Pe restul construiți. Hai să mai dăm și niște picuri. E acolo unul, construiește. Hai. Băi. Băi, lagul. Bă, haideți aici, haideți la mine aici. Haideți toți la mine aici.
La toți, fiți pregătiți, dau imposibil. Hai! Mamă, Aoleu, m-a dus ăștia. direct în zonă, băi. Haideți aici. Da? Cam mai au fost. N-am cum să Fugi, mai fugi, salvez. fugi. Fugi. N-am ce să fug, mă, stai. Vezi că e desperata liber. Eu nu te pot să like Kiber, mă. Haide. Da, v-am luat meciul. Spate, spate, spate. Ai unul în stânga. Stânga și mai vine unul, sunt doi la aici. Îi văd. Da, da, da. Logic. Te rog. Bă, eu nu înțeleg. Eu sunt targetul la copiii ăștia, mă? Da. Hai să-mi încarc flintul ăsta. Da. Ups! Ups! Ce meciuri am 200. O bapula, fail. Păi să nu uitați și eu acolo de un like. Își dă miniuri, ia uite-le. Bro. Dăm și mie invite. Unde? Pe server de Discord e despre da. GG. GG. Ai făcut și 2 kill-uri pe noi? Da, da, da. Păi, smart play. Smart. I'm playing smart, you know? Păi, dar cum pula mea, mă, ați murit acolo, mă, eu nu înțeleg. Direct în zona aia, gen de finish. Da, mă, da, gen, voi n-aveați launchpad, flint, nimic? Nu, pardon, nu de la, mă. N-avem ce să facem, că ne-am dus fix în zonă. Prin aer, gen. Sau n-ar fi. Știi-mă de cine, mă? Cum te-ai dus de CN-ule? Mă hotărăsc încă dacă să iau asta sau nu. Stai aici, stai aici, calmați-vă, calmați, hai că sunt. Voi nu stați în spatele meu. Eu țin poderile. Uitați-vă trepul. Mamă! Nu vezi. Hai mă, ce dracu să faci? Am și eu al mai mare lag. Hai să rămas în spate, cu mapa nouă. Ce este acolo, care faci în spate? Te așează. Refac cu lobby. Ok. Mai încercăm un lobby, cu nou lobby, dacă iar îți ratați, gata. Voi o să fiți echipa 5, da? Dar asta și că haideți să... Ne-am pus pe noi la 4 ca să fim ultimii, că nu am aloc. O să chiar să dea pe să da? Să suntem ultimii, măcar nu ne loc chiar de la toți, știi? Mamă, vă dau voi în bai prima. Sau la trec. Băi, să nu uitați și eu acolo de un like.
Tu nu ai membership? Nu mi-am băgat încă și nu știu dacă am pot să-mi bag gen. Dar o să-mi bag dacă vreți voi. Mă interesez și mâine și văd. Ce v-a zis? Bine. Bine. Uite pe Pirex. O să ai Pirex, mă? Da. Mâncat ar câine Pirex, ce faci? Bine, bro. Mă uit și eu unde să-mi fac și eu un loc pe cameră. Bagă, eu member. Terminat Ok. să-mi copiii ăștia să-mi bag O pula. să bag, să văd dacă merge. Face, nu? Ba da. Ne jucăm cu el. Și gen, dacă luați membru, o să aveți un avatar, nu? Lângă nume. Da, o să fie mișto. O să îmi facă promovare mai mulți youtuberi, vorbesc, gen, Și mă o să interesez. prea rău. O să cresc canalul rapid și easy. Și gen, cei care luați membership-ul și aveți avatarul la în dreapta, o să vă văd mai mereu pe chat. Gen, tot ce scrie și, nu. Nu ca la orice membru. Aoleu, iar stăm până... Aoleu, zic că încă o oră. Mai stăm să bage decineu. Da, cred că eu și eu. Ok. O să mă interesez voi de dimineață sau după amiază. Și dacă mă bag membership, o să scriu un titlu. Și o să le zic și pe Instagram, gen că am băgat membership. Mamă, nu mai am chef deloc de Fortnite, cred că o să ies mai târziu. Nu mai am chef deloc. Cred mai joc puțin la endgame-ul ăsta și am ieșit, doar scuze. Nu mai am. Mă am jucat toată ziua Fortnite, de la 5.000 să rog, gata. Îi zici și lui. Făcui 63 de abonați, ok? Dar îi zici în star când a intrat ca să nu zică după că... Cât mai durează endgame-urile ăștia, practic? 20 minute. Păi mai stau până la 11 fără ceva. După nu mai am chef să mai fac nimic. Uite mă să-mi schimb pickaxe-ul, mă. Bine mă că mi-ați aminte să mă râdeam, că dacă nu mi-aduceam aminte iar stăteam ca prostă. Dați bă ready. Auzi, bă, rebelioane? Ce? Băi, ce joacă și simplistul și tot ăștia. Joacă simplistul? I-am mai dat odată target la un endgame, să mă știi cum a făcut? Și că era leu. A spart ceva prin casă, cred că Voioza sau Lustra, nu mai știu ce a spart. E simplistul, by the way. Ia că zic pe prima, stai așa. Joacă sigur acum? Cine? Simplistul. Acum nu. Zic în general pe aici joacă. Păi... Băteam joc de el pe privat. Auzi, mă, Eric? Nu e niciun Eric aici. Ba, da, e doar în cameră cu mine, că gen are și el calculator tot aici. E Dave? Nu, mă, ce Dave. Ăla e fratele lui Reus. Da, e totul. Bă, Eric. Cazul ready. Ia zi-mi și mie. Taci bă, nărâgă mozol. Când... La câte ai zis că plecam? La 6 plecare. Mamă, să-mi fută, ai auzit rebelioane? Ce? Ce? Mamă, da să vezi smechitul ăla de la BT. Da? Și cât durează să-l pună? Swag. Ce swag, mă? E mai mult drum. Uite, tralala, Până ai brother. zis că mergem? Râmnic cu vârf. Mamă, să-mi fut una, cât dracu. Ăla era liderul primei echipei. Primei echipe. Stai că nici mai văd bine să mă Sunt obosit rău. Vârcea.
Hai, mă. Mă, mă fac 100 de kilometri, hai mă că nu e atât de mult. Da, dar e mai mult drum. E 100 de kilometri. Adică cât până... Păi de la până în București. Ok, bine. Mă duc, bă băieți, mă duc să-mi iau apă. Vezi de asta cu fiști. Mă, multă lume, mă. Într-aia, nu la transfer, la creativ. Ce? Ești cu alea, n-am bani. Salt. Da, mai știu eu. Oricum nu e asta problema la... Ce dracu? Ce? A, nu mă, n-am treabă, mă. Grădină zoologică. Băi, nu mai vorbiți pe joc, băi! Care o fi din? O mă avea pe cineva din echipă? Din Râmnicu Vâlcea, dă un meeting. Nu mai știu Narvic. Foaie! Cine nu da ready, mă, să-i curvă? Au dat toți. Mă fac 3 ore până. Tony, mă auzi, mă? Suri? Nu. Tony? Nu. Nu. Tu ești din București, Tony? Nu. Dar de unde ești? Din București. Aoleu. Deci tu ți-o arzi aiurea cu mine, Tony, asta? Nu. Drăgășani. Păi, sunt pe lângă Craiova mâine. Pitești. Aoleu. De ce, Neule, de unde ai că ești? Alba Giulia. Ia să ne cât e până acolo. Nu ești chiar atât de departe. Dar cred că vin prin Deva. Da, Deva? Fugi? Cred că mă duc prin... Prin Deva mă duc în octombrie. Da. Dar ce faci acolo? Cred că fac cu excursii sau nu știu. Cu cine mergi? Cu cine te duci? Ok. Bă, dar nu faci ceva de ce asta, dai cum. O dai pe el? Aoleu. La grâu nu te găsesc, mă. Nu pune? Dar nu puneți nicio mapă, că eu pun mapă. Păi este Steam 3. Tu pui mapă? Sugi? Da, barul, da. Pentru că i-am zis să mă ajute. Cine te puțin? Ah, ok. Este așa. Dar ce faci acolo? Cred că fac cu excursii ceva, nu știu. Cu cine mergi? Cu cine te puțin cur? Aoleu. Băgați-vă la echipa 4, Am mă! dus să joci arena. Aude, ăsta e din NRG. Când joci arena? Vrei să joc arena? Ciocan, adevărat. Chiar că Joc Ciocan. arena. Cine nu e din Alvelea, mă, stai curvă? Ce le dă Pe unde stai în Alba, bă? Hai la trio și dăm o să rusul. N-am de să știu că e rusul și nu mă bag la trio. Oricum mă săturai de Fortnite pe toată ziua de azi. Pe unde stai în Păi, Alba, bă? în toată ziua asta. Pe toată ziua de azi. Sunt prea obosit, bro, n-am cum să mai vorbesc. Bă, Tony, duci? Da. Da, bine, frate. Am zis A. Ai zis da. Am zis A. Deci am dat Q și am băgat codul Zandi. Aveți grijă că dacă băgați Q, băgați codul greșit. Da, chiar că nu se pare să trebuie. Aveți grijă că dacă băgați Q... Te mă să opresc asta. Exact acolo stau și eu, Nathan. Exact acolo stau, eu stau în spate la aerol, frate. Poate vă întâlniți. Mamă, ce arme zici că e leu. Hai că am launchpad. LOL. LOL. Asta e nice. Las că... Tot așa o ținem? Da. Hai, eu... Pune tu conul, eu țin Rebelion. scara. Pune tu Ok. conul. Hai că aici în dreapta, în stânga nu mai avem pe nimeni, deci... Pune deasupra ta, mă. Hai, hai jos. Am început. Începere, gata. E bine, dar... I-am dat 84 Albul, nu albul, ăla alb. 84 Ăla capul alb. ăla. Ăla alb. Sunt toți. Nu. Bravo. Când încearcă să-l... Ține, gata.
I-am dat laser la ăla. I-am prins și eu un hit. Da pick-up la ăla. Încearcă să-i dea, îi dă revive. L-am bătut. Bravo. Am mai bătut unul. Am mai bătut unul, hai. Stăm în aer? Da, construiesc eu, pune ceva în spate. Ok. Mersi pentru abonare. Salut, frate. Mergeți în față singur. Nu dai revive. Ești un prost. Hai că știu Nu să înțeleg construiesc. ce pula mea ești atât de prost. Hai că luăm și mai multe daruri. Am 115. Hai să-i batem pe ăștia. Ne uităm. Câte gloanțe ai de rău? 115. Am 104. Ok. De unde stai, bă, tu aproape? Repede. Ia, un iceberg stai, mă. Jucați-o ușor împreună și construiți deasupra voastră să nu ție laser, logică, ce faci? Nu, calm, nu. N-am de la cine. Am check Vrei să splash-uri, pun la anyway. unul? Dacă vrei tu, da. În față, Am nu. check splash-uri. Pune lunch. Pune lunch. N-am unde! Nu merge aici, stăpân. Vino aici. Hai că trageți dacă e. Hai, sunteți 2v2, dar nu te du așa, mă. Dă-ți, mă, minior, mă, logică, toată. Mă, bun. Bun, acum sunt... În iceberg stai, mă. Vezi că acolo-s țigan, ești țigan? Hai că tragi și tu dacă e. Dă-ți numai unul, ține-te mai târziu. Da. Vezi că cercul să se strângă pe ei, ca să știi. Că să pușați. Nu știu mapă să nu-mi facem. Con. Alb, e 20 HP. Sparge. Morți. What? Mă uitam doar. Mă uitam și mă țin la un vechi. Lag. Mama îmi trimite videoclipuri cu un câine care își suge singur la mă. Da. Băi! Mamă, te droghezi? Aoleu. Luați voi la un ăla. Băi! Ce pula mea e cu mama asta? Haideți după mine. Am construit. Bun. Mergem mai jos puțin? Ha. Da. Mi-a rupt ăsta acum. Bă, dar de ce ai pus conul ăla? Dacă eu zic că eu construiesc. Păi ei să punem conuri, tati. Da, conuri cum trebuie. Bine, hai. Aia, fiți pregătiți. Să găsesc și eu ținta aia bună. Bă, dar nu e? Ăla din aer are laser. Mă, bun, haideți fiți atenți. Încarcă ăsta și mergem. Oh, stai că mai pune. Păi bine, zona greu rău. Hai că le-au eu. Băieții? Hai, te țin. Vezi că n-ai con jos? Las că ne-am unit cu pereții ăștia, nu trebuie să... Bă. Hai că țin eu aici. Bă, cine o făcut mapa asta? Două rachete noastre. Trag mulți din fața noastră, bro. Unul e alb acolo. Sunt pe aia, mă, sunt pe alb aia. Da, toți sunt pe lău. Bă, Zandi, mai ești pe live, ești prost? Ce pula mea de mapă e asta? Din fața ta. Ține în perete. Pe ăla din față îl bat eu dacă... Ăsta e... cât de călău. Haideți mă toți împreună. Dar stai așa că sunt low. I-am dat knock la ăla. Bravo. Dați-i finish la ăla. Ia, unde e? Este spatele nostru om. Nu e de... Minus 20 și eu la fel. Și eu am de 20. Să-mi încearcă. Îl dau jos. A venit pe mine, mă. Knock. Bravo. Haideți după mine. Jerry, dați spre noastră. Nu o să ne dea. Dau minim. Haideți după mine, dați-mi.
Hai că nu ne focusează ăsta. Avem unul deasupra noastră. Nu contează, haide. Oh, eu am aici. 1 minus 37, 1 minus 37. Editare. N-am mețuri, n-am niciun meț. Nici măcar un meț. Uite de la mine, uite de la mine. Da. Bun, hai. La noi. Dă-te, bă, că nu pot să plec! Nepotul, nu mă vezi, mă, că mă blochez, mă, de 10 minute. Doamne, bă, ferească, domnul. Dă-te, bă, că nu pot să plec! Doamne, bă, tu nu mă vezi, mă, că mă blochez, mă, de 10 minute. Bă, eu spart prea multe metri. Ce are mapa? Tu nu vezi că le-aș dă lanci în capăt de... Ce mapa pule ai făcut iară? Mă doare în pulă cât suntem, nu mai ies și dacă ies nu mai joc. Racket lancer la mine, racket lancer aici. Haideți mă aici. Iau eu ăsta și dați-mi mețuri, frate, hai după mine. Am dat ți le dau eu, că oricum nu folosesc. Logica, ia check splash-urile. Deasupra. Haideți mă. Acum vin și eu. Vedeți că avem deasupra player. Atâta vă zic să fiți lângă mine, să văd că mi-au unul. Vin și acum. Uite-te mapa, uite-te, mă duc în față. No, bun, dați-mi acum mețurile. Ce ai nevoie? Metal, tot metalul de. Atât, hai. Nu trebuie să pui, că nu ne văd ăștia, mă. Nu mai pune dublu, mă. Că nu e nimeni aici. Bine. Haideți după mine, mă. Uite, și am ajuns aici la endgame, uite. Ce probleme de mapă e asta, mă? Logica, dă și mie check splash. Nu. Și spamează pe ăștia. Mersi. Îl spamezi și tu pe ăla. Imediat. Stai să mă uit pe ce. Gata, am urcat și eu. Unde spamăm? La ăia de sus. Unul are hit, nu mai are armură. Unii vin de acolo, de unde am venit noi. Unde e launch-ul. Spar launch-ul. Da. Minus 24. Vine unul din spatele Logica. Se trag. Unul din spate. Ne dă jos de la bază, ne dă jos. Unești-o între noi, n-are cum să ne dea jos. Unul e alb, 3 HP pe 1. Hai aici, mă. Bă, taci din gură. Hai. Cine, mă? Tu, bă. Nu mai vorbim de pe jos. Urcă-te pe hai, haideți mai sus pe hai. Unul alb jos. Haideți mai sus. Haideți mai sus, dăm campfire-ele mie. Dăm campfire-ul. Și după aia dați voi W când vă zic eu, da? Asta este să-l credeți ceva important, da, un pic. Uite, spamați-l pe ăsta aici, pe ăsta. Plin în spatele nostru. Vrea să urce unul, urcă unul pe high ground. Nu, bro. Mai dă-mi un target sau te pot bune. Dau miniori. Bun. Sunt prea low. Bun, hai. Aveți chuck splash-uri, dați-le acum dacă aveți chuck splash-uri. Dele. Și coborâți pe ei, Dă mețurile și coborâți pe ei, dar nu toate. Țineți-vă să coborâți, să nu muriți. Optim și ca și noi, nu știu, mă. Cum stați pe mețuri? Haideți mai jos un pic. Eu stau bine. Unul jos aici. No, bun, hai. O jucăm la heal-off. Dăm direct pe ei? Dați imediat, că mai sunt de jos. Bine, mă, gata. Bun. Am făcut liceul la numărul 4, n-am făcut facultate. Dă-mi invite mie, lui Rosu și lui Destroyer. Bă, Logica? Bă, eu vorbeam singur iar. Am observat, uite de la mine, bă, Logica. Da. Îi zice Reus dacă are voie. Ce?
Și că să-i dau invite, nu, dar nu-i dau. N-ai cum, că nu mai e loc. Ai văzut Reus? Bă, frate. Dacă mai faci Hai, de cineva, frate. Noi suntem în trio. vorbește aici. E, bro, dar... N-am cum. Să ține niște stimp. Și păi de ce nu, dacă nu se enervează, că omul e nervos. Știi? De-aia întreb pe ăla. Lasă-mi e pedul. Lasă pedul. Mergem arătare în față? Nu mai e loc, bro, că suntem... Cât 5 team-uri suntem. Și 5 team-uri are tot ăsta. Nu mai pune conuri, mă. Că-i rost să-i vezi. Am crezut că data asta trag. Ce material ai nevoie? Lemn, nu? Lemn, dăm lemn. Ia tot lemnul. Mă, haideți, continuați. Hai aici. Hai, punem launch acolo sau. Da, lege. Hai în zona data, stai să mergem direct pe zonă. Unde era zona? Mai în față, sau... Aici, tu unde? Aici. Exact aici deasupra la pomii ăștia era. Da. Puneți-vă, faceți-vă 90-uri, gen, exact lângă mine, lipite, să nu ne poată spate. Bine, hai. Gata, am venit lângă tine. Oh, suntem destui de noi. Hai. Nu uite mapă ce-a făcut Zaghi. Suntem din aceeași Tu echipă. la aia? Bro, eu dau invite, dar dacă nu mai sunt locuri, n-am ce să-ți fac. Uite ăștia n-au niciun perete, n-au nimic. Stai așa să lipești și aici pe ei. Hit. Și celălalt care a sărit. Mapă de Zaghi. Îți dau după invite. Dacă mai poți să mai intri, e bun. Nu mai joc, bă. Bă, noi și membru de pe cameră. Ce naiba? Nu 24, nu? Te descurci de cineva? Bă, de locuri. Da, eu țineam numai să nu ne spargă tarada. Da. Hit. Uite aici. Pleacă top aici vine. Vezi în dreapta, nu mai sunt oameni. Mă lasă, mă, să vină, nu mai trageți-ne, mă lasă. Dar mai e o echipă, trageți după aia. Tragi, băi după aia, bă. Eu nu mai am gloanțe așa multe. Așa. Salut, frate. Și eu și lui distrară, la o să parter. văd. Hai. Mamă. Pleacă la launchpad, nu pleacă la launchpad, hello. Minus 27 acolo. Sunt noi unul. Da, am văzut. Și face baza, ce. Vedeți că nu mai suntem în zonă, băieți. Băi, frate, noi și membru. Salut, frate. Mortă, nu? Aveți blanțe de are, cam 56. Ne dărâmă? Salut, frate. Cum mai urci? Vrei să urci? Blanțe de are care are? Cam Eu nu 56. mai am. E clar. Hai, nu mă duc. Dau cu sumediul după asta. Dați la ăsta aici dacă vrea să urce. Mai e unul aici. Mi-a Minus prins 23. Alb ăla de jos. Ăla de jos e alb care urcă. Dați W pe ei imediat. Uite, ia campfire-ul de Dați-mi aici. campfire-ele, mă. Campfire-ele, mă. Ți l-am pus aici, Hai pe sus. jos. A meu, dă campfire-ul. Îl aduc eu acum. Campfire-ul voastre, bă. Imediat, stai așa că vin. Așa, hai. Hai dă-și tu Ia. campfire-ul. Și dați W pe ei acum, hai. Hai că am manager, tati. Eu dau cu RPG-ul. Bravo. Easy. Ce hartă! Este easy. Stai să-i dau lui Reus. Haide, Reus. Nu merge să-ți dau invite, uite. Îmi scrie cu whisper, cu de-alea. N-are niciun rost harta asta, nu știu de problemă. N-am propus să-ți dau invite, scuze. Vorbește cu logică sau cu de ce nu. Da, de ce nu e supărat. Da, tot așa mergem. Acum aveți un arm mai bun? Mie nu-mi place deloc că sunt infant. Sting bomburi la mine. Eu am tot infantă, tot vedeam. Asta și eu tot din față. Hai pe Sting, spuneți-mi cum e. Gata, frate. No, bă, hai bă să stăm și noi deodată cu ei. Hai. Să mă dată cu ei sau? Două timuri euro cu T2 playeri. La ped. Nu știu, bro, eu nu pot să-ți dau invite pentru că nu sunt party leader. Hai că am eu o idee mai bună. Îmi place deloc arma asta. Haideți cu mine. Mergeți să luăm la un ăla direct? Da. Haideți aici.
Haide și voi aici, în partea asta. Au construit Peste deja. ăștia. Merge Aici, peste ei? Nu, aici, că aici e. Dă-le jos la bază ceva dacă pot. Sparge-le Ia baza. flituri. I-am dat cap. Își mai fac bază. Faceți și voi lângă mea, mă. Imediat. Unde te-ai dus? Ah. Eu încerc să facă lobby. Nu le vreau cum să facă că face de cine un live. Și nu mai schimbă lobby-urile. Vorbește tu cu logica. Eu zic să se uite doar în privat, că ești să vorbească și atât, după vorbește tu. Aveți flash-uri? Da. Bă, fii atent, mă. Stați aici, mă. Fii atent, Vrei flash? Hai să vă arăt cum câștigăm meciul ăsta, mă. Țineți boxurile, mă. Dați-vă jos, dați-vă jos. Dați-vă jos, mă. M-am dat. Nu trebuie să stăm pe hai, mă, că câștigăm la kill, mă. Haideți jos unde suntem toți, mă. Sunt jos de tot, dar trag unii după mine. Bă, bagă-te, mă, în box, mă, logică, mă. Urcă-te la noi aici, mă. Da, sunt în box. Hai, mă, în box, mă. Sunt sus în box. Haideți toți la același nivel în box. Ok, Toți hai la că vin același acum. nivel Da, în vin box. acum. Bun. Vă arăt cum se joacă. Doar... Vă arăt că nu trebuie, hai tu. Ne dau double. Unul lângă noi. Da. Sugerează-mi măcar. Alb. Haideți. Bă, haideți la mine, mă. Bă, dați flash-urile alea, unul, mă. Haideți la mine. Dă mețuri, n-am mețuri. Ia lemnul. Mamă, am făcut-o pe asta. Toată lumea trage de mine. Hai, suntem la același nivel, hai. Hai aici, hai. Intră mețuri. Unul e aproape knock. Unul e să... Bravo. N-am mai înțeles nimic. N-am niciun meț, foaie. Ți-am lăsat mețurile mele în spate, dar nu ne-ai apucat să le iei. Dacă vrei de la mine, de ce nu, că mor eu acum. Bă, da. Bă, nu mai joc, mă. Frate, bă, lasă-mă, frate. Nu mai joc. Hai cum vreau. Ți-am lăsat mețurile mele în spate, dar nu ne-ai apucat să le iei. Dacă vrei de la mine, de ce nu, că mor eu acum. Logica, uite-te pe privat la Reus. Uite-te pe privat la Reus, că zice că se face ți-a lobby sau nu știu. Am zis să... Mie nu merge să-i dau invite, îmi dă doar whisper. De ce nu mai, nu? Nu. Wow. Hai să mai dăm ultimul ăsta și ieșim și noi. Hai, jucăm amândoi la fel. Ia vină mă cu după mine. N-ajung unde ajungi tu mereu. Sus nu pot, pot. De jos. Bă, ce ai făcut, mai ai construit ăsta? E down. A făcut între ei. Ce să vin toți playerii.
Dă-i după ăștia, dă-i după ăștia din aer. Da. Mi-am prins 5. Ăla-i alb, ăla-i alb, ăla-i alb. Și ăla-i alb. Knock. Și ăsta la de alb. Alb, alb, minus 36, e alb, foarte alb. Uite de ce acces. Și ăla 2. Minus 36 iar, e alb, e alb, alb. Ha, mă dai pe el un calar. Bere? Ah, nu. Eu vină mă. Nu-i 36 sau nu? Să fii pregătit să punem camp. Da, da. Mai fă unul, mai fă un box aici. Stai în zonă. Închide, închide. Hai și aici. Espanza. Avem unul deasupra. Ține-mă și pe mine, puțin, ține-mă. Dă-i check flash. N-avem ce să fac, bro. Mai joci unul? Nu. Eu joc solo versus 3. Ultima aia și gata. Hai, te las, basta. Pa. Hai, nu spune că singură. Oh, tot ce sper e să nu fiu singură. Uite că nu se gând, nice. Haide, bro. Hai că am luat de 3 acum. De 2 doar, din păcate. Mai ales pe de hoods. Mă duc rapid să iau lunch pe Dolan. Lasă-mă, bă, băiatule, mă, nu mai spune așa de mult.
Stai mă, că stai mă, băieți. Bă, dar toți dau după mine, om? Da, GG. Băieți, hai că închid și live aici. Uitați și acolo să dați un like, un subscribe și un share și dacă e să vă și abonați. Eu am fost Ariulean, baftă-viți, dacă e ne auzim mâine cu un live sau nu știu, episod poate. Mă apuc să fac un episod dacă nu pot să fac un live. Noapte bună tuturor, baftă!